dimineața și bine ați revenit la un nou vlog marca Life in Slow Motion. Neața! E ultima noastră zi în Istanbul, dar o să facem un vlog special. Astăzi am decis să facem pentru voi un vlog în care să vă prezentăm top 10 cele mai importante destinații turistice atunci când veniți în Istanbul. Noi vom încerca să le marcăm pe toate într-o singură zi, însă voi trebuie să țineți cont că veți avea nevoie de puțin mai mult timp, deoarece noi nu vom intra să le vizităm. Vă vom prezenta doar câteva cadre din fiecare locație și câteva informații generale de care veți avea nevoie atunci când veniți să le vizitați. Acum ne aflăm în curtea Suleimanie Mosque. Suleimanie Mosque nu este printre cele 10, dar am decis să ne începem turul de aici, pentru că avem o vedere de ansamblu foarte frumoasă asupra orașului vechi. Dacă aveți timp, recomandăm să începeți o plimbare prin Istanbul de aici. Este foarte aproape de atracțiile din orașul vechi. Puteți să începeți cu această vedere asupra orașului și dacă aveți timp puteți să vizitați și moscheea. Noi acum o să pornim la drum spre prima destinație. Stați aproape! Am ieșit de la Suleimanie, din curte, și o să mergem către prima atracție din lista de 10. Nu e neapărat un top în ordinea importanței sau a frumuseții, dar mai mult sunt ordonate astfel încât să putem face un tur și să mergem de la o atracție la alta pe jos. Acum o să mergem către prima de pe listă, care este Grand Bazar, și avem de mers 8 minute pe jos de la Suleimanie Mosque până la Grand Bazar. Am ajuns în prima locație, Grand Bazar. Este probabil cea mai aglomerată locație, atracție din Istanbul. Atrage până la 400.000 de vizitatori în fiecare zi. Este considerată ca fiind prima piață acoperită din lume și a fost construită de către otomani după cucerirea Constantinopolului. A fost considerată și ca fiind primul mall din lume și chiar a fost cea mai atractivă și cea mai ofertantă piață din întreaga Europa, până prin secolul XIX, când Revoluția Industrială a schimbat lucrul ăsta. Puteți să veniți în Grand Bazar pentru cumpărături. O să găsiți foarte multe magazine de bijuterii, covoare, țesături și foarte multe, din ce în ce mai multe magazine cu replici ale brandurilor faimoase de haine. O să găsiți aici tot ce apare nou în Europa. O să găsiți a doua zi o replică. Nouă ne place să venim doar pentru a ne plimba pe străduțele de aici și pentru a merge într-unul din hanurile în care ai acces de pe străzile bazarului. Acolo poți să stai să bei un ceai, o cafea. Și totodată ne plac și magazinele de antichități. Există o parte a bazarului care se numește Piața de Antichități și are niște străzi foarte înguste. Puteți să vedeți asta în vlogul nostru despre bazar. Să aveți în vedere, dacă veniți să-l vizitați, că duminica este închis. Am venit de la Grand Bazar și unde mergem? Mergem la cea de-a doua atracție turistică și anume Hagia Sophia. Hagia Sophia se află la 10 minute distanță de mers și fix acolo ne îndreptăm noi, după cum puteți ghici, mergând. Într-un tur de forță al celor 10 locații Este ceasul, pe placul nostru din Istanbul. Este ceasul 11:20 și noi am făcut prima locație. Am început la ora 10, Cam așa, cred că. 10 jumate de la Suleimanie Mosque. Da, Am ajuns la Grand Bazar, da. am filmat, am băut niște suc care se numește ceai. Și acum mergem la Hagia Sophia și o să vedem cât de repede putem să ne mișcăm, pentru că distanțele pe care le avem de parcurs sunt, hai pe aici, sunt destul de mari și speranța mare ultima.
Am ajuns la cea de-a doua atracție turistică și anume Moscheea Hagia Sophia, moscheea care se poate vedea în spatele meu. De ce ar trebui să vizitați Hagia Sophia? Ei bine, pentru că ea a fost considerată de către unii autori ca fiind cea de-a opta minune a lumii antice târzii. Ea a servit drept catedrală a Patriarhiei Ecumenice de Constantinopol până în anul 1453, când pe data de 29 mai a fost oficiată ultima slujbă ortodoxă, asta cu foarte puțin timp înainte ca Constantinopolul să fie cucerit de către otomani. În interior, mozaicurile care ilustrau oameni, îngeri și animale au fost acoperite, deoarece islamul le consideră ca fiind idolatrie. Ele au fost acoperite cu un strat subțire de tencuială albă, fără a fi distruse însă, iar cele 4 minarete care se pot vedea în spatele meu au fost adăugate mult mai târziu. Acum câteva informații de care veți avea nevoie atunci când vizitați. Să știți că ea, deși în prezent este moschee, poate fi vizitată în continuare pe toată durata zilei. Însă, femeile trebuie să îndeplinească câteva condiții și anume trebuie să aibă capul și umerii acoperiți, iar partea de jos trebuie să fie mai lungă, să fie puțin peste genunchi. Dacă să spunem că nu aveți o eșarfă la voi cu care să vă acoperiți umerii și capul, să știți că puteți găsi în curtea geamiei un tonomat, unde, în schimbul la câtorva lire, puteți să achiziționați o bucată de material. Și o altă informație pe care noi nu am știut-o și mie mi se pare destul de importantă este faptul că în moschee puteți să intrați doar desculți. Așa că dacă veniți, să spunem, vara și aveți papuci, ar fi bine totuși să aveți la voi o pereche de șosete în cazul în care nu vreți să călcați cu piciorul gol pe mochet. Așa că veniți la Hagia Sophia. Am plecat de la Hagia Sophia și ne îndreptăm spre următoarea destinație, care este Topkapı, Palatul Topkapı. Se află doar la câteva minute. Avem de mers vreo 2 minute până la intrarea în palat și ne vedem de acolo. Nu știu cât de bine se vede în față, însă este o coadă imensă la intrare. Astăzi este o zi foarte aglomerată. Noi nu am mai întâlnit până acum, nu știu, o perioadă atât de aglomerată cum este astăzi. Și la Hagia Sophia era o coadă imensă și se pare că și la Topkapı coada nu se lasă mai prejos. Pentru cele mai bune temperaturi și pentru mai puțină aglomerație, nu că n-ar fi aglomerat, vă recomandăm să veniți în lunile octombrie, septembrie-octombrie, chiar și noiembrie, dacă e vreme bună, uneori, și până prin luna mai. Deja din iunie începe să se aglomereze. Azi e ultima zi din iulie, 31 iulie. Este și foarte cald și foarte aglomerat. Așa că dacă veniți pe durata verii să vă înarmați cu răbdare, pentru că probabil veți avea nevoie. E posibil să fie puțin mai liber în timpul săptămânii, dar nu cred. Da, oricum este mai liber în timpul săptămânii, azi dar e nu știu. sâmbătă și e full. După un minut de mers pe jos de la Hagia Sophia, suntem la a 3-a locație, în fața intrării de la Topkapı. Este o coadă imensă, noi nu o să intrăm, însă o să vă zicem câteva lucruri despre ce puteți să vedeți aici. Pentru o perioadă foarte lungă, în timpul Imperiului Otoman, a fost reședința și centru administrativ de bază al Imperiului. Asta până când s-a construit Palatul Dolmabahce și reședința sultanului s-a mutat acolo. Clădirea a fost foarte interesantă și pentru europeni, dar și pentru islamici, pentru că nu semăna deloc cu palatele regale, neavând simetrie și neavând proporțiile grandioase ale unui palat. Este o alcătuire de mai multe clădiri mici, dispuse în jurul mai multor curți interioare și foarte interesant că în perioada în care sultanul trăia aici era foarte importantă liniștea și intimitatea. Și în curțile interioare ale palatului nu era voie deloc să se facă gălăgie, iar pentru intimitatea sultanului existau foarte multe pasaje secrete prin care acesta putea să ajungă dintr-un loc în altul. Totodată, în funcție de poziția socială a oamenilor în curtea regală, curțile interioare aveau un grad diferit de accesibilitate. În prima curte interioară puteau să intre majoritatea oamenilor, iar apoi în ultima curte interioară, unde era haremul,
aveau acces foarte puțini oameni. Dacă veți veni să vizitați Topkapı, o să puteți să vedeți bucătările din perioada aceea, biblioteca în care sultanii studiau, există haremul, se poate vizita, o expoziție de ceasuri, dar și o expoziție de arme, unde o să puteți vedea sabia lui Ștefan cel Mare. O să vă lăsăm în descriere site-ul muzeului, unde veți găsi prețurile și zilele în care este deschis. Din câte mi-aduc eu aminte, miercuri este închis. Din câte își aduce Monica aminte, miercurea este închis. Mergem către următoarea destinație cu numărul 4 de pe lista noastră. Am plecat de la Topkapı, mergem spre următoarea locație, atracție, care este Galata Bridge și până la care avem de mers 24 de minute pe jos, 2 km. Am ajuns la destinația numărul 4. Suntem acum pe podul Galata. Acest pod face legătura între două dintre cele mai populare cartiere ale Istanbulului și anume cartierul Sultanahmet, de unde venim acum, și cartierul spre care ne îndreptăm, și anume cartierul Galata. Pe acest pod veți vedea nenumărați pescari pescuind de dimineață până seara. Aceasta este o activitate locală și nu una turistică, cum ar putea părea la prima vedere. Ce este turistic însă sunt toate restaurantele aflate la baza portului, restaurante în general cu specific pescăresc. La ce să vă așteptați dacă veniți aici? Ei bine, trebuie să vă așteptați la foarte multă aglomerație și la mult miros de pește, aș spune neplăcut câteodată, mai ales vara. Însă să știți că peisajul pe care îl aveți de pe acest pod asupra Bosforului și asupra întregului oraș este de neegalat și de asemenea la baza portului veți găsi probabil cele mai bune butice și standuri de unde puteți mânca kebab în pește. Acum ne îndreptăm spre locația numărul 5 și anume cartierul Karaköy împreună cu zona de la Galata Port. Această zonă, întreagă zonă, se află la un minut, cred că, de podul Galata, unde tocmai am filmat pescarii. Așa că o să vă fie foarte la îndemână să le vedeți cursiv. Le-am așezat într-o ordine excelentă. Am ajuns în cea de-a 5-a locație, care nu este neapărat o atracție turistică, este mai mult un loc în care puteți să luați o pauză, să beți o cafea sau să mâncați ceva la prânz. Este cartierul Karaköy. Noi ne-am așezat să bem o cafea, se vede și Monica acolo, blurată în spate. Sunt foarte multe străduțe înguste, umbrite cu volte de viță sau cu umbrele. Sunt foarte multe restaurante și foarte multe cafenele, e plin de tineri care își beau cafeaua pe aici. Și e un loc în care, mai ales într-o zi de vară călduroasă, puteți să vă opriți puțin să vă răpăriți. Iar apoi puteți să continuați cu... Noi am pus pe locul 5 cartierul Karaköy acesta în care suntem acum și Galata Port, care este în imediată apropiere la câteva minute de mers pe jos, care este cea mai nouă dezvoltare din Istanbul. Este un loc în care vin vase de croazieră cu foarte mulți turiști și acolo o să găsiți foarte multe magazine de haine, restaurante și o promenadă de-a lungul Bosforului. Dacă ajungeți în zona asta, o să vă lăsăm în descriere și locația de la Karaköy Guluolu, care este una dintre cele mai bune băclăvării din Istanbul. Poate chiar cea mai bună. Și dacă o să faceți turul ăsta într-o singură zi, așa cum îl facem noi, și o să veniți din Sultanahmet, o să treceți prin Karaköy și apoi o să ajungeți la Galata Port, o să vedeți cât de divers este orașul și cât de diferită este o dezvoltare nouă, cea de la Galata Port, față de partea veche a orașului. Și cât de aproape sunt cartierele astea unul de celălalt. Ne îndreptăm acum spre cea de-a 6-a locație și anume Palatul Dolmabahce.
și ca să ajungem acolo trebuie să luăm din această stație tramvaiul către Cabataș. Noi acum ne aflăm la Tophane și sunt, cred că, 2 opriri, nu? Sau o singură oprire până la Cabataș. Altfel ar trebui să mergeți pe jos în jur de 25 de minute până la Dolmabahce. E ultima stație, Cabataș. Da, deci trebuie să coborâți la cap de linie. Am ajuns la cea de-a 6-a atracție și anume Palatul Dolmabahce. Se poate vedea foarte puțin în spatele meu. Acest palat a luat naștere undeva la sfârșitul Imperiului Otoman, din dorința sultanului de la vremea respectivă de a-și muta rezidența de la Topkapı într-un palat care să egaleze grandiozitatea și eleganța palatelor europene. La final, construcția acestuia a fost costisitoare și s-a dovedit a fi o povară pentru Imperiu. Noi vă îndemnăm să vizitați acest palat și mai mult decât atât vă îndemnăm să vizitați colecția de picturi aflată în interiorul palatului, pentru că este cel puțin la fel de spectaculoasă precum încăperile și deoarece lira în ultimul timp a fost instabilă și prețurile intrărilor s-au schimbat de la o săptămână la alta, vă vom lăsa în descriere atât locația palatului, cât și site-ul oficial, unde puteți consulta prețurile și programul de intrare atunci când vă aflați în Istanbul. Am plecat de la Dolmabahce și ne îndreptăm spre locația cu numărul 7, care este piața Taksim. Ca să ajungem în piața Taksim o să mergem pe jos înapoi spre Cabataș și de la Cabataș o să luăm funicularul F1 care ne va lăsa în piața Taksim. În total ar trebui să dureze de la Dolmabahce până la Taksim aproximativ 20 de minute. Am ajuns în locul de pe poziția 7 din topul nostru de astăzi, piața Taksim și strada Istiklal. Am inclus piața Taksim în topul ăsta pentru că este unul dintre cele mai populare locuri din Istanbul. Este un loc de întâlnire pentru localnici și pentru turci este un loc cu o mare importanță politică. Puteți să vedeți mai multe despre piața Taksim și despre formarea Turciei moderne în vlogul nostru despre Taksim și Istiklal. Dar pentru un turist și pentru noi este mai mult un loc de pornire pentru o plimbare pe strada Istiklal, stradă despre care o să vă povestească Monica mai multe lucruri. Ne aflăm acum pe Istiklal Caddesi, este foarte aproape de piața Taksim unde am fost mai devreme și ne aflăm pe această stradă deoarece este una dintre cele mai aglomerate străzi ale lumii, după cum puteți vedea în jurul meu. Această stradă a luat naștere în perioada bizantină, când toată această zonă era împrunzită de comunitățile genoveze și de către latini și numele său inițial a fost Grande Rude Pera, dobândind acest nume mult mai târziu, odată cu înființarea Turciei moderne. Sunt foarte multe magazine în această zonă și trebuie să țineți cont că întreaga stradă se aglomerează din ce în ce mai tare pe măsură ce trece timpul, spre seara ajungând să mergeți umăr la umăr cu alți turiști. De asemenea, și magazinele sunt mult mai aglomerate, așa că s-ar putea să preferați să alegeți un centru comercial sau o altă zonă comercială pentru shopping, însă merită să veniți doar pentru a vedea atmosfera de pe stradă. Piața Taksim și strada Istiklal, care sunt pe poziția 7, reprezintă de fapt și drumul către poziția 8 din topul nostru, care este Galata Tower, și plimbarea noastră pe strada Istiklal, care o să dureze aproximativ 15 minute, o să ne ducă la Galata Tower.
Am ajuns la locația cu numărul 8, care este Galata Tower. Galata Tower a fost construit în perioada genoveză. A fost construit ca un turn de veche, de unde se păzeau împotriva inamicilor și a incendiilor, iar pe parcurs a fost folosit și ca închisoare. Momentan este o atracție turistică foarte faimoasă, pentru că oferă niște vederi foarte frumoase asupra orașului. Ce puteți să vedeți dacă îl vizitați? O să intrați și o să urcați cu liftul până la ultimul etaj, unde o să vedeți o machetă a orașului vechi. Apoi, odată ieșiți pe balcon, o să aveți o vedere panoramică de jur împrejur a orașului, iar la coborâre o să coborâți pe niște scări din piatră foarte înguste și pentru că a fost închisoare, o să puteți vizita o simulare a vechilor celule, dar cel mai impresionant lucru este vederea pe care o să o aveți de sus. Biletele se cumpără de la un tramvai scos din funcțiune de lângă turn și intrarea costă 175 de lire, iar audio guide-ul 40 de lire. Am plecat acum de la Galata Tower și ne îndreptăm către cea de-a noua destinație, care este puțin diferită deoarece este una în mișcare. Veți vedea puțin mai târziu despre ce e vorba, însă drumul de aici până la următoarea locație, care este înapoi în Carachioi, durează aproximativ 10 minute de mers și este bine deoarece aveți de coborât, nu de urcat. Am ajuns și pe cea de-a noua atracție, care este Vaporașul, care pe noi ne va duce din Carachioi până în Cadăchioi, pe partea asiatică. Este ora 7:30 și vă recomandăm să faceți o plimbare mai spre seară cu unul dintre vaporașele care merg ori pe Bosfor, ori pe Marea Marmara. Noi, pentru că mergem din Carachioi în Cadăchioi, în partea asiatică, nu o să ne plimbăm pe Bosfor, o să ne plimbăm pe Marea Marmara. Însă puteți să luați orice rută, orice vaporaș din Eminioniu sau din Carachioi sau chiar și din Beşiktaş și să mergeți în orice direcție vreți, pentru că priveliștea o să fie la fel de frumoasă. Nu vă recomandăm să mergeți pe rutele turistice. Există aici în Eminioniu foarte multe vapoare turistice care fac un tur de Bosfor. Beneficiul este că o să vă povestească câte ceva despre atracțiile turistice care se văd de pe Bosfor, însă sunt destul de gălăgioase și foarte, foarte aglomerate și merită mai mult să vă plimbați pur și simplu pe una dintre rutele pe care le folosesc localnicii pentru a se deplasa dintr-un loc în altul și este și mult mai ieftin. Ne vedem din Moda, de la locația, atracția cu numărul 10. Ei bine, încheiem vlogul celor 10 atracții turistice din Istanbul în cartierul nostru preferat de pe partea asiatică și anume cartierul Moda. De ce vă recomandăm acest cartier? Pentru că este un cartier care, deși este mai vechi decât Istanbulul, decât orașul în sine, este un cartier foarte viu, foarte tânăr. Iar dacă vă place viața de noapte, dacă vă plac activitățile târzii, aici veți găsi foarte multe baruri, foarte multe teatre, cluburi, cluburi de jazz, restaurante unde se cântă muzică live și de asemenea și peste zi puteți să veniți pentru că este foarte multă forfotă în cartier și cu siguranță veți găsi activități care să vă placă, așa că vă așteptăm în Moda. Noi nu vă mai așteptăm că plecăm din Istanbul, dar voi veniți și trimiteți-ne poze. Hei, suntem noi aici pe vlog, pe final de vlog s-a terminat aventura noastră de 10 locații prin Istanbul. Noi am făcut-o pentru că este ultima noastră zi în Istanbul și voiam să trecem în revistă ce o să ne lipsească. Și am început pe la ora 9, acum e vreo 8 seara. Am făcut aproximativ 20 de kilometri pe jos, plus cu mijlocul de transport în comun câțiva kilometri. În cazul în care aveți o singură zi în Istanbul și vreți să vedeți tot,
puteți să încercați, dar nu e. Adică noi am făcut-o ca să trecem în revistă și la multe dintre ele nici nu am intrat. Vă recomandăm să faceți turul ăsta măcar în 2 zile. Nu este neapărat un top al lucrurilor care ne plac nouă cel mai mult, ci mai mult un top pentru cei care vin pentru prima dată în Istanbul. Exact. Și vor să vadă lucrurile, Să bifeze cele mai importante lucruri, cele mai populare locații, pentru că nu sunt neapărat cele mai frumoase locații, în schimb sunt cele mai populare locații din Istanbul. Puteți să vă uitați dacă vreți să vedeți în amănunt despre, să spunem, Hagia Sophia, puteți să vă uitați la vlogul pe care l-am făcut despre Hagia Sophia, despre Galata, pentru că noi am făcut și vloguri despre zone și despre cartiere care sunt mult mai detaliate. Și vloguri individuale despre fiecare loc, mai puțin despre Topkapı. Cel despre Hagia Sophia este unul dintre primele noastre vloguri când eram profesioniști și acum la fel suntem tot profesioniști. Pe noi ne-a dărâmat, dar dacă aveți un transfer de o zi la aeroport pe aici și vreți să vă rupeți călcăiele și să vedeți tot într-o zi, e o idee bună să faceți asta. Puteți încerca. Da. Acum încheierea o facem tot din cartierul Moda. După ce ne-am abținut prin Moda, am coborât pe faleză. Am ratat apuzul, dar acum este... Cam asta este atmosfera aici. Atmosfera de după apus. Se vede silueta orașului. Se vede Hagia Sophia și Blue Mosque. Și mai în dreapta se vede și Galata Tower. Și ne vedem și noi iarăși. Și ne vom vedea în următoarele vloguri din Turcia. Surpriză! Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like, subscribe, dacă ne-ați făcut deja, și share masiv pe toate rețelele de socializare. Ciao, ne vedem data viitoare, nu știm de unde. Chiar nu știm. Sunteți pregătită? Viteză. Am băgat motorina de 10 lei și bag spre inima ta. Nu să intrăm, însă vă recomandăm să veniți voi să intrați într-o zi a săptămânii, în lunile septembrie, octombrie sau mai, martie, aprilie, înapoi, încă o dată. Și asta o să fie poza de thumbnail, prăpădiți după 10 minuni ale lumii. Noi prăpădiți după cele 10 minuni ale lumii din Istanbul. Ce râzi, mă? Râzi de supărare sau de oboseală? Nici eu nu mai știu ce-i cu mine. Cât subscriberi am, nu văd. Și că la 1000 primesc notificare.